Salutare internet și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. Astăzi avem lângă noi un sistem de gaming și am putea să-i spunem că este de buget pentru că se încadrează în segmentul de preț între 1000 și 2000 de lei, mai precis 1900 de lei. Avem un procesor Ryzen 3, o placă grafică decentă de 8 GB, iar numele acestuia este Diaxa Fortnite Edition. Adică este un sistem conceput pentru genul acesta de jocuri și bineînțeles nu o să ruleze neapărat la epic și o să ai o performanță foarte bună, însă pe high sau pe mediu majoritatea jocurilor vor rula fără absolut nicio sacadare sau fără absolut niciun frame drop sau fără absolut nicio performanță proastă la nivel de temperaturi. Hai să vedem ce componente avem înăuntru, după aia facem teste sintetice și bineînțeles vom începe cu Fortnite și vom continua cu jocurile competitive, iar apoi vom testa și jocurile single player sau multiplayer precum GTA 5 sau Anthem sau Battlefield 5. Dar înainte de toate, nu uita să te abonezi și să activezi notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Diaxa Fortnite Edition vine într-un pachet minimalist atât din punct de vedere al componentelor, dar și din punct de vedere al dimensiunilor. Totuși, a trebuit să menținem costul destul de redus. Așadar, avem un procesor 2300X răcit stock, placa video este un RX 480 Sapphire Nitro Plus de 8 GB, totodată avem 8 GB RAM single channel la o frecvență de 3000 de MHz, placa de bază este un GB A320mH, iar stocarea un SSD de 240 de GB. Toate componentele sunt alimentate de o sursă Intertech de 620 de W și sunt asamblate într-o carcasă Floston Mid-Tower ce este dotată stock cu două ventilatoare de carcasă roșii. Dar înainte de a merge către testele sintetice, aș vrea să vorbim puțin despre acest sistem. Mulți s-ar gândi că placa video poate face bottleneck cu procesorul, însă nu este cazul pentru că Ryzen 3 are destul de multă putere de procesare în el și, sincer să fiu, dacă s-ar fi ales i3 în combinație cu această placă grafică, prețul sistemului per total ar fi fost ceva mai scump. De ce? Pentru că Intelul este implicit mai scump, dar și placa de bază care să suporte procesoarele de la Intel și ea la rândul ei ar fi fost un pic mai scumpă. Așadar, este mic, dar destul de puternic pentru bugetul acesta de sub 2000 de lei. Acum, hai să vedem cum s-a descurcat în testele sintetice. O să încep cu Cinebench. Am scos 401 puncte în single core și 1396 de puncte în multicore Fire Strike, 11.016 puncte scorul total, cu 14.395 de puncte scorul pentru placa grafică. Și în final avem și Time Spy cu 4.001 puncte, iar scorul grafic 4.221 de puncte. Chiar dacă scorurile din testele sintetice nu sunt astronomice, asta nu înseamnă că reflectă performanța reală în viața de zi cu zi sau într-un scenariu real în care te joci, faci browsing sau pui calculatorul la muncă. Așadar, ca să putem să-l testăm cu adevărat, ne vom juca și vom începe cu Fortnite. Ne vom uita la temperaturi și, bineînțeles, la performanța jocului în sine, câte cadre avem, la o rezoluție Full HD. Bun, am pornit Fortnite cu setările date pe Epic și am momente în care avem lag sau sacadări. De ce? Pentru că nu poate să încarce atât de repede. Placa grafică stă în 74-75 de grade și este folosită în proporție de 100%. Procesorul 58 cu 36-40%. Așadar, în momentul în care vom da setările pe medium sau pe high, vom putea să observăm și o creștere în performanță, dar apreciez foarte mult că avem peste 70 de cadre pe secundă cu aceste setări și, sincer, micuțul acesta se descurcă destul de bine. E bine, pentru că am văzut cum se descurcă pe Epic, am să-l dau pe high pentru că mare diferență nu o să fie. Grafic arată la fel aproape, sau trebuie să fii foarte, foarte cârcotaș și foarte nitpicky să-ți dai seama exact de diferență, dar avem undeva peste 100 de cadre pe secundă, 80, 90, 99% utilizarea plăcii grafice, cu 52-57% utilizarea procesorului. De asemenea, avem 75 de grade, respectiv 60 de grade în procesor. La capitolul Fortnite se mișcă foarte bine. Avem o rezoluție foarte bună și peste 100 de cadre pe secundă, ceea ce îmi place foarte mult.
Am deschis și Apex Legends. Hai să ne uităm în setări. Avem așa, mod full screen 16:9 Full HD. Bineînțeles, VSync-ul este dezactivat. Texture Streaming Budget este pe 8 GB pentru că avem 8 GB VRAM, pardon. 16x Texture Filtering și setările care au fost date pe low sunt cele care au efect mai mult asupra procesorului, adică Impact Marks și Ragdolls. În rest, Effect Detail-ul este dat pe Medium și Model Detail-ul este dat pe High. Cam aceasta ar fi combinația de setări la o rezoluție Full Screen Full HD. Avem 120 de cadre pe secundă, 75 de grade în placa grafică cu o rată de utilizare de 99%. Este din nou destul de utilizată placa grafică, în schimb procesorul stă în 62-68% la o temperatură de 61 de grade. Așadar, mi se pare, nu neapărat fenomenal, dar mi se pare o combinație foarte bună, având în vedere că este totuși un Ryzen 3, nu este neapărat un procesor pentru gaming, dar este un procesor care poate să ruleze jocuri și aparent avem între 90 și 100 de cadre pe secundă. Experiența este neîntreruptă, nu avem lag și sincer îmi place foarte mult. Adică pentru cineva care are un buget destul de limitat și totuși și-ar dori un sistem de gaming, să-i spunem așa, mie mi se pare perfect. Nu prea ai ce să găsești în banii aceștia să ruleze jocurile la astfel de performanțe, să-i spunem așa. Am intrat și în PUBG, iar aici este puțin diferită situația. Hai să ne uităm mai întâi la setări. Settings. Așa, bun. Mergem în modul full screen, full HD, unlimited. Tot ce am oprit, bineînțeles, este sharpen-ul, VSync-ul și motion blur-ul. În rest, toate setările sunt date pe medium. Am observat că dacă încerc să întind coarda, să mă duc spre high, avem laguri și sacadări, însă în condiția aceasta se mișcă foarte bine. Acum hai să ieșim din casă. Nu m-am uitat exact unde aterizez, am aterizat într-o poziție destul de nasoală, am doar un pistol și erau foarte mulți jucători undeva în spatele meu. Dar, hei, salut, atât. Bine, nu că m-ar ajuta cu ceva să am un sniper, pentru că talentul meu este egal cu 0, dar trecem peste. Așa, bun. Avem 73 de grade în placa grafică, iar aceasta este folosită în proporție de 100%. 63 de grade în procesor cu 84-86% procentajul de utilizare și avem undeva la 120 de cadre pe secundă în casă, iar afară, în câmp, unde sunt foarte multe elemente ce trebuie randate, avem între 90 și 100 de cadre pe secundă. Acum să încercăm să supraviețuim, să mergem mai departe. Am pornit și Battlefield 5, unde avem o performanță mai mult decât decentă. Hai să aruncăm o privire și asupra setărilor. Majoritatea sunt date pe medium, cu câteva opțiuni date pe high. De asemenea, suntem în modul full screen, full HD. Texture Quality și Texture Filtering sunt date pe high. În rest sunt medium cu Terrain Quality high și FX Amount medium. Deci este o combinație între high și medium. Textura arată foarte bine, experiența de joc este foarte bună și, sincer să fiu, îmi place foarte mult, chiar dacă nu mă pricep absolut deloc, nici nu știu cine m-a împușcat. Nici nu l-am văzut acolo. 69 de grade în placa grafică cu 86% procentajul de utilizare, iar procesorul stă undeva la 64 cu 100%. După cum putem observa, acest joc este ceva mai solicitant pentru procesor, în schimb se comportă foarte bine, temperaturile sunt foarte bune și avem peste 70 de cadre pe secundă, undeva între 70 și 80, dar depinde și de zona în care ești și elementele care trebuie să fie randate. Chiar dacă este un joc care ocupă foarte multe resurse și are nevoie de foarte multe resurse, acest calculatoraș, aș putea să-i spun, se descurcă foarte bine și din nou îl recomand pentru cei care au nevoie de un sistem casual, ceva să pornești un joc, să
omori niște timp sau de ce nu chiar să te și joci competitiv, dar pe medium, nu neapărat pe high. Am pornit și GTA 5, hai să ne uităm la setări. Nu știu de ce, este prima oară când observ acest lag în meniu. Merge foarte prost meniul, dar mereu am avut câte o problemă cu GTA 5, nu neapărat în particular cu acest sistem. Mergem așa, în modul full screen, Full HD, 144 de Hz, MSAO este dat pe X2, FXAO este dat pe off, Population Density, Variety și Distance Scaling sunt date nu chiar la jumătate, este un pas spre stânga de la jumătate. Texture Quality, Shader Quality, Shadow Quality, toate acestea sunt date pe high. Doar câteva opțiuni, Water Quality, Particles și Grass Quality au fost lăsate pe normal. Ok, avem 68 de grade în placa grafică cu 60 în procesor. Procentul de utilizare pentru placa grafică este undeva la 100%, dar văd că fluctuează în acest joc. Probabil nu citește cum trebuie, văd că acum s-a stabilizat, variază între 60, 80 și 100%. Iar procesorul stă în 89, 92%, 97% văd că a urcat un moment. Avem 75 de cadre pe secundă, suntem pe autostradă, văd că am crescut la 80. Jocul se mișcă destul de fluid, nu văd să avem vreo problemă, texturile arată destul de bine. Roata mea s-a dus, va trebui să schimb mașina cu altă mașină pe care o voi strica în aproximativ 40 de secunde. Îmi place performanța și în acest joc, este mai mult decât jucabil, nu avem lag, nu avem sacadări. În continuare avem 80 de cadre pe secundă, temperaturile sunt foarte bune, proporția de utilizare a componentelor este destul de mare. De ce? Pentru că jocul acesta are o hartă imensă, sunt foarte multe elemente de generat, foarte multe elemente de încărcat în memorie. Avem 6 GB 400, aproape 6 GB 500 utilizați, dar se mișcă bine și se ține bine acest sistem pentru un sistem de buget. Chiar dacă jocul este destul de vechi, are nevoie de foarte multe resurse. Cred că au trecut 40 de secunde și nu am bușit mașina. Bine, nici nu aveam unde să bușesc mașina, având în vedere că o bună perioadă de timp am mers fără să am alte obstacole în jur. În final am deschis și Anthem, iar aici, sincer să fiu, ei bine, rulăm în full screen, full HD, toate setările sunt date pe low și avem undeva la 69-70 de grade placa grafică. Este folosită în proporție de 100%, la fel și procesorul, 60-70 de FPS-uri, iar acum joc în modul free play. Practic mă plimb pe hartă, am o grămadă de elemente care sunt randate. Grafica nu este atât de rea, având în vedere că jucăm în modul low. În schimb, se poate observa faptul că performanța nu este extraordinar de bună și nu este apropiată de celelalte jocuri. Totuși, acest joc este destul de recent ieșit pe piață, are cerințe foarte mari și acest sistem este destul de minimalist, aș putea spune, pentru un astfel de joc. Dar este jucabil, din punctul meu de vedere, între 60-70 de FPS-uri cu niște temperaturi destul de bune. Eu consider că se poate juca, doar că experiența vizuală nu va fi extraordinară datorită setărilor date pe low. Mai are spike-uri în care scad FPS-urile și în momentul în care vei fi într-o bătălie, exact cum s-a întâmplat acum, e destul cât să primești un glonț și să mori direct. Dar dacă poți trece peste acest impediment și ai vrea să te joci pentru poveste, pentru că acest joc are și un storyline, este mai mult decât decent. Ai mai putea să scazi rezoluția de la Full HD la HD, dar atunci, din punctul meu de vedere, e prea de tot și e prea mult chiar și pentru mine, care nu sunt gamer și nu am foarte mari pretenții de la un sistem din punctul ăsta de vedere. E bine, ne apropiem și de finalul acestui videoclip. Iar ceea ce am eu de spus despre acest sistem sunt numai cuvinte de laudă, aș putea spune, dar în limita performanței lui. De ce? Pentru că avem un Ryzen 3 și avem o placă destul de modestă. Dar, cu toate acestea, chiar dacă pe hârtie specificațiile nu par extraordinare, am putut observa că în jocuri
mai puțin în Anthem pentru că este mult mai recent apărut pe piață și are nevoie de foarte multe resurse. În celelalte jocuri s-a descurcat destul de bine, cu setări pe mediu sau pe high sau pe epic, cum am văzut și în Fortnite, însă nu recomand neapărat să joci pe epic pentru că diferența nu este extraordinar de mare. Cu toate acestea, consider că este un starter destul de bun pentru cei care vor să se inițieze în gaming sau în PC building sau în absolut orice înseamnă IT și un desktop. De ce? Pentru că avem răcire stock. Dacă vrei să înveți cum să-ți răcești calculatorul sau cum să îi îmbunătățești coeficientul termic, e bine, ai ventilatorul stock, poți să te interesezi despre o răcire pe apă, poți să te interesezi despre o răcire mai bună și poți face upgrade la această componentă. De asemenea, având doar 8 GB RAM single channel, ai putea să investești în timp într-o a doua plăcuță de 8 GB RAM pentru a face dual channel și a îmbunătăți ceva mai mult performanța sistemului. Placa video, chiar dacă nu este ultimul model ieșit pe piață, mi se pare că are un raport calitate-preț destul de bun și reușește să ruleze jocuri precum Battlefield 5 fără absolut nicio problemă. În cazul în care vrei un sistem ieftin, dar cu care să-ți faci treaba, îl recomand pentru că nu e nici foarte scump. În 2000 de lei sau sub 2000 de lei nu găsești un laptop care să ruleze jocurile precum rulează acest sistem. Pe partea cealaltă, avantajul acestui sistem este că ai putea face un upgrade la seria 2600, nu recomand neapărat 2600X pentru că nu poți să-i faci overclock pentru că această placă de bază are chipset A. Dacă ar fi avut chipset B, ai fi putut să iei 2600X. Este un pachet minimalist, este un pachet care te lasă să faci diferite upgrade-uri pe partea de stocare, pe partea de RAM, pe partea de procesor, pe partea de răcire și așa mai departe. Personal consider că acest sistem are un raport calitate-preț și bineînțeles performanță-preț destul de bun, având în vedere segmentul din care face parte. Și așa mai am o întrebare pentru voi. În cazul în care vreți să vedeți și alte jocuri la gaming, dar nu CSGO care poate rula și pe o brichetă sau Minecraft care rulează pe un Celeron, mă refer la niște jocuri moderne, niște jocuri care au niște cerințe destul de mari ca să putem să torturăm sistemele ceva mai mult decât facem noi în cazul acesta. Acestea fiind spuse, eu am fost Dragoș, acesta a fost Diaxa Fortnite Edition. Până data viitoare nu uita să verifici descrierea pentru linkuri utile și prețuri actualizate. Totodată nu uita să-ți dai cu părerea despre acest sistem în secțiunea de comentarii de mai jos.